de a da cuvântul domnului profesor Mircea Dumitru, vreau să mai mulțumesc cuiva, celui care a fost alături de mine în toată această perioadă, profesorul Petru Craiovan, prodecan al facultății. Stimată doamnă rector, domnule prorector, domnule vicepreședinte, domnule decan, dear guests, distinși colegi, dragi studenți, este într-adevăr o mare plăcere pentru mine să revin în Universitatea Titu Marescu și sunt deosebit de onorat și plăcut impresionat de calitatea și de anvergura acestei conferințe internaționale care este organizată de către facultatea dumneavoastră. Am spus să revin în această universitate pentru că sentimentul meu de bucurie se împletește într-un mod foarte plăcut cu sentimentul ușor nostalgic, deoarece trebuie să fac această mărturisire. În 1990, când câțiva distinși colegi, seniori ai mei, ai noștri, la Universitatea din București, au gândit să deschidă o universitate particulară în care se facă învățământ de calitate și cercetare. Eram un foarte tânăr asistent, alături de bunii mei colegi și prieteni, domnul profesor Gheorghiu, domnul profesor Tănase, și așa a început această poveste frumoasă, această istorie care deja în spate aproape 25 de ani. La vremea respectivă colaboram cu regretatul profesor Petre Dilț, care a fost primul decan și fondatorul acestei facultăți în care dumneavoastră acum puteți să studiați. Vrem să ne gândim și la cei care nu mai sunt printre noi, dar care au făcut nu numai posibil, dar chiar și real, actual pentru dumneavoastră să puteți să studiați aici. Universitatea Titu Marescu se profilează în ultima vreme ca fiind una dintre cele mai, dacă nu chiar cea mai serioasă instituție de învățământ particular și superior din România. Tot ceea ce se întâmplă aici aprobează într-un fel sau altul ceea ce spun și cred că nu este absolut deloc întâmplător faptul că Universitatea din București, grație unor profesori de elită, cum este și domnul profesor Mihai Amiței, președintele Colegiului Psihologilor, colaborează cu această instituție de foarte mulți ani. Este și pentru noi la Universitatea din București o mare plăcere să știm că suntem parteneri cu o universitate modernă, dinamică și pentru toate acestea vă felicităm, deoarece știu din interior, lucrez într-o administrație grea a unei universități mari, că nu e deloc ușor să facem așa ceva, mai ales astăzi, când toate condițiile